Salut și am găsit la un episod de astăzi. Ne vom juca Minecraft. Da, copaci albaștri. Da, textură nouă. Da, pad negru. Suntem aici pe o mapă de Minecraft. O mapă. Da, o mapă. Generator random, stați un pic. La mapa asta nu o să mai găsiți textura care am folosit-o. Eu am folosit o anume textură care am primit-o gratis. Și da, a fost efectiv. Nu exploda. Explodează. Mi-a explodat și mai mult mina. Mina mea. Soarta. Te mor, da? Sărac. Mă, soarta. Bine, acum eu am ieșit afară, acum. Mai repede trebuie. Am ieșit aici ca să pot să tai și lemne, pentru că nu mai am deloc lemne. Am stecuri întregi de piatră, frate. Sincer, m-am încercat să fac atâtea stecuri de piatră, ok? Dacă vreți să intrați și să jucați multiplayer cu mine, deși încă nu mi-am pus un nume, pentru că de pana mea știe să pun un nume pe Minecraft, mai ales că mă sun și pe telefon. Bine, presupun că o să pune și numele ăla, cumva. Dar nu știu eu. Ok. Am fucking două... Nu cred! Mi-e foame. În joc, desigur. Dar până atunci, hai să-mi fac și eu lemnul ăsta. Uite-am. 44 de bucăți de lemn. E bine. Și mi-a griborul vieții mi-a stricat-o. Unde? Pe asta cu care urcam. Scara. Improvizată. Da, aici am un tron regal. Să nu pot să trau. Dau pe tron, mă văd pe tron și vom urca. Aici a fost o casă normală, doar că i-am pus eu ce am pus pe aici. O să am nevoie de ăsta ca să-i fac un pat. De lemn pentru pat. Beac. Da, să-mi iau și mâncare de aici. Pat mov. Nu, pat roșu. Am craftat-o? Nu am craftat-o. Perfect. Gata. Acum vom merge în mină. Cu ocazia asta vă arăt și mina care am făcut-o. Și m-a ajutat gripperul la ea, da? Deci sunt folositori gripperii. Intrăm aici. Nimic interesant. Am pus eu torțe. Mi-am făcut aici o scară pe care cobor. De tot am uitat să-mi iau mâncare. Și aici vreau să-mi pun un pat. Acum vom făti iarăși patul. Pentru că s-ar putea să mor. Am găsit o nouă ieșire prin mină. Perfect! Ieșire nouă, scurtături noi. Mulțumesc gripperilor. M-a ajutat la construcții. Ok, trebuie să mâncăm neapărat. Sunt dat pe easy, dar vreau să dau pe normal. Aveam un pui până acum în inventar, mor. Asta se pune aici. Facem și cu mâncarea. Ar trebui să fac mâncarea asta. Hai să punem aici.
Am pus cam mult aici. Ok. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8. Nu, mâncare încet. Încet unde nu mai este registrul, ok? Am 4 steacuri, nu 5 steacuri de piatră. Și acum am aflat că poți să prăjești piatra. Deci este foarte ingenios cum ai ce faci. N-ai pe ce să-ți consumi. Eu voi decupa această casă în... Bine că am început odată să decupez cu mânerele. Opa. Am cam lovit de aceasta. Deci continui să fie contra. Hai eu fac. Vreau blocul ăla, da? Blocul ăla de piatră, vreau așa. Păi să nu mai sunt cât mai acolo. Să iau ce am rămas. Eu ce am rămas? Dar n-ai unde, de ce-ți primești geamul? Scot particulele după ce o să termin și să-mi fac, o să termin cu, să am mâncare și toate astea, poate o să-mi dau și eu pahar, mapa asta. Deși nu prea e. Nu, asta mă sparg. Degeaba nu mi-a spart pentru că apare nu mai avea cupola, deci a doua și... Gata, va trebui să-mi aduc un... Am un cup de... Nu. Va trebui să-mi aduc acum... Stați un pic. Îmi craftez și eu. Gata, am făcut și un steak. Primul meu steak de ăsta de lemn. Ei, steak-ul de lemn. Ok. Așa și luăm turnăcopul ăsta. Sau un turnăcop mai folosit? N-am? N-am. Sunt păcate. N-am. Mai era un cup aici. Știam eu. Vă vedeți cum tocmai a făcut cerul? Întunecă va trebui să merg în casă și da. Nu am parte să le decupați, da. De spart, ok? Spart. Spart ar fi cel mai bun cuvânt, spart. Gata. De păcăra. Gata, hai sus.
Hai acasă, te culci. Hai că e târziu. În 10 ani să mă dau să încep. Urcăm sus. Pentru începutul să ne craftă și noi ăla. Iarăși piatră nefolositoare. Nu mi-e foame? Nu mi-e foame. Acum o să ne culcăm. Știu, mă puteam culca mie ca să nu mai vin până acasă. Așa. Da. Ok. Cam atât și pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. Ne vom revedea data viitoare. Pa, pa! De fapt, nu vă spun încă pa. Am și o întrebare. Dacă vă place seria, lăsați-mi sugestii în comentarii cu ce ar trebui să construiesc. Sau dacă să mai fac o mapă nouă sau ceva chestii de genul. Ok? La un like, what the fuck, la un like o să postez următorul episod. Iar și o să vă citesc și sugestiile din comentarii. Desigur, o să-mi fac peretele abonaților. Pentru că toată lumea și l-a făcut, frate. Care peretele abonaților, cred că o să fie... Uite... Cred că o să-mi pun peretele abonaților... Nu știu, o să-mi fac un perete, ok? O să-mi fac un perete și o să-l numesc peretele abonaților. Ok, bye! Ok, bye!